Astăzi alături de Petrica, salut! o să filmăm un clip de Minecraft și, în primul rând, astăzi, de seria noastră, o să mergem la minat. Un puțin lag. Nu știu de tine, dar am făcut multă mâncare. Eu n-am făcut în mobil. Este foarte multă și ar trebui să o prânjezi. Uite, încă o vacă. Acolo. Aduc. Tu că fac un furnal și o prăjesc aici, pentru că n-am. Uite, petrecerea. Și te sexicete bune. Sabun. Unde ai urcat? Fără să sinucizi? Și ne pui și scară, paci. Bun. Am făcut și o pun. Ai mare? Da. La prăjit. Am 26 de căuli pe mine. Uite și mine. Da. Cred că ți-am aniversat la carne. Ia. Bine noapte. Hai, să mergem repede la minat. Păi am pus asta. Prăjit. În fine, hai ajunge la asta. Stă așa să mai iau astea. Bun, doar să spun în spate. Trebuie să astup aici, că știți și voi bine cine poate să vină. Și nu vrem să-i vedem. Opa. Astupă. Astupat. Dăm și mie toate ca să spun în timp ce mi azi. Mulțumesc, 63. Sper să găsim și noi ceva minereuri. Da, și pe diamond. Diamond de... Dă-te. Scuza-mă, domniță. Să postez și eu un clip. Sper să vă placă. Iron. Nu știu de ce, dar am impresia că este lag. Păi este lag. Dar tu nu ai călul. Am 10. Și ce contează? Bine, acum mi-ajunge. Perfect. Grei, vă lai lopată. Da. Dar ia-ți sabia. Dar nu ce sabie. Dar tu ai inventarul full? Nu. Ai, da. Dar dă-te. Scuze, arată că e greu după 5 minute. Știi, tu ești la 10 blocuri de el, dar numai atunci îl iei. Da. Când ești lângă el, nu-l iei. Așa mi-arată mie. Că e la... Mamă, ce schină. Scuze. Bă! Scuze, am vrut să pun toate. Bă, ce zici? Să ne putem face full. Iron.
Nu țar, dacă nu diamond. Sau purple. Pic. Mai eternă cu ape. Doar mai puțin să vă rovești. Da, bine, dar eu știi că așa sunt obișnuit. Eu într-un videoclip, Da, aproape că n-am vorbit deloc. da, doar la intro și outro. Nu? Nu știu ce e așa că... Nu știu ce e intro și outro. Nu știu, nu. Introducere cum ar veni și sfârșit outro. Unde vine asta? Unde vine Dar asta? vrea să sparg ție. Știi că am destul lag. Nu, dar vrea să sparg în față, dar nu pot pe lângă căpățânata. Mamă, că lag. Lag. Ai de capul meu. Ai de capul meu că lag. Dar mai trebuie. Adică dacă... Am găsit restul. Vezi dacă am spart așa. Degeaba. Știu, dar poate că îi dai unul de aia sparg așa. De mâniele. Pentru că trebuie să iau. Bine, perfect. Da, și eu mă duc înainte, tu ne-ai stâns în dreapta. Dacă facem o... Știu cum. Repede, ce ea. Redstone, diamond. Diamond. Serios? Iron. Te-ai dat pe difficulty. Da. Tu cum minezi? A, Fac un canal. Dar ce faci? dar ce am făcut eu aici oare? Am Nu, că câte sunt- două. Putem să minezi câte două? Emerald! Să-ți vezi. Diamond! Deasupra! Uite-te! Emerald și diamond, ești nebun? Ești nebun! Bă! Că e ușor să spargi cu ăla de piatră, dar nu sparg. Stai, să vedem câte căpoții are. Nu. Din prima, oameni buni. Stai așa să facem 1. unul numai. 2. În fine, luăm. Păi dar cum să-mi iei să-l lași aici? Stai că-ți fac eu un târnacop. De fapt, Dar eu îl iau. dar fac eu. Fă sus târnacop. Sunt pe deșine. Minează foarte încet acest obiect. Și mie de ce nu mi-ai făcut? Dar nu mi-am făcut încă. Nici mine. Când ai videoclipul care l-ai făcut tu? Pentru că n-am avut aeră să-ți fac. Ai văzut? Gândește-le să facem un târnacop. Mamă, ce șmecher. E mai mult. Cred că 4, nu știu. 5. Mamă, deci ce șmecher. Și
O să mă fac și mie. Două. Două ție? Da, că am pus 8 iron la făcut. De ce ție două? Că minez cu ele. Pentru că am pus 8 iron la făcut și este al meu. Că mineză foarte încet aceste lucruri. Patru. Și nu bine. Și de era, ce frumos era loc la emerald să fie un diamond. Că să face ce am. E... Bă, ce timpul? Și minează cu el. De diamond? Da. Bună idee. Mai nu mina cu el, că De ce? îi duci toată durabilitatea. Vai, dar cât minezi. Ce noroc. Are Ce mare noroc. noroc la Diamond. Și pe și în videoclipul lui. Toți. Am găsit Diamond. Unde petrec. Petrec. Hai. Scuzați. Care ești? Emerald. Da, ăla nu poți lua cu târnăcotul de Nu. piatră. Lapis. Nu, am văzut că găsești. Nu mă dau. E lavă. Mamă, dar e lag. Mai eu am lag. Nu. Nu lag. Tu ai friend-ul. Eu am lag. Nu lag. Adică când lag, să se spargă blocurile după 5 minute. Să apară din nou. Ăla e lag. Friend-ul. Îmi doare fundul. Mai minez mult, așa. Cum adică? Așa. Am găsit emerald și eu. Ha. 3 emeralde. Da, e unul singur. Da, păi nu se poate unul lângă altul. Ba da. Ba nu. Eu am găsit odată hăhă. Lavă. Nu mai minez așa. Să iau redstone în acesta. Cum să minez, Alexandra? Ce? La 2 blocuri față de tine? Da, așa se minează. Nu știi? Ba, știu, numai că nu știu cum vrei să îți faci tu, știi? Cât lag. Mie telefonul chiar nu merge bine și eu am stărit. Dar e lag pe server. Restul. Am filmat 14 minute, aproape 15. Filmează și tu 15 până. Sau hai să ieșim, să-ți fac să ieșim din... Că s-au făcut acum 15. Hai, deci.
Bun. Haideți să facem aici pe tunelul ăsta. Așa. Cam atât cu aceste. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, Și la mine, un share, arată la mine în subscribe. descriere. Pa, pa!